Bine ați venit la o nouă lecție de gramatică italiană. Astăzi vorbim despre pronumele de politețe. În limba italiană există două forme de comunicare, informală și formală. Nivelul informal este folosit atunci când vorbim cu prietenii, familia sau persoane pe care le cunoaștem foarte bine. Utilizăm, în acest caz, pronumele subiect tu. Exemplu, tu come stai. În schimb, atunci când vorbim cu o persoană pe care nu o cunoaștem sau, în general, în contexte formale, folosim pronumele subiect de persoana a treia singular, adică lei, la feminin, pentru a ne adresa direct cuiva. Exemplu, lei come sta. Folosind pronumele lei în vorbirea formală înseamnă a folosi forma de politețe. Lecția de astăzi se termină aici. Mulțumesc pentru atenție și ne vedem la următoarea lecție. La revedere!